Bună! Numele meu este Branța Andrada Maria și sunt student în cadrul Facultății de Economie și Administrare Afacerilor, specializarea Economie și Afaceri Internaționale în limba engleză. În primul rând, vreau să-mi exprim onoarea de a fi student a acestei facultăți, onoare pe care o resimt de fiecare dată când particip la cursuri, unde profesorii sunt extraordinari și, pe lângă faptul că ne predau, ne oferă și lecții de viață. Fiind în primul an de facultate, bineînțeles, nu știam la ce să mă aștept, însă am fost plăcut surprinsă. Aici, orele pe care le petrec nu mi se mai pare atât de irelevante cum se întâmpla în liceu, deoarece domnii profesori ne oferă exemple concrete prin care putem vedea că ceea ce noi învățăm se aplică și în realitate. Informațiile, pe lângă faptul că sunt utile, sunt și de actualitate, ceea ce, din punctul meu de vedere, mi se pare că este un aspect extraordinar de important. Oportunitățile, o Doamne, sunt o multitudine copleșitoare. Aflăm de la profesori, aflăm de pe site, aflăm de pe Facebook, aflăm de pretutine, dar cu siguranță aflăm și ne îmbogățim cunoștințele. Avem workshop-uri, avem voluntariat, avem conferințe, avem de toate, dar mai multe nu vă spun, vă las pe voi să descoperiți. Alegeți FEA Craiova. Am uitat să vă spun ceva extraordinar de important. Avem seri studențești de 2 ori pe săptămână, ceea ce e super tare. Alegeți FEA Craiova. Pa!